Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. Pentru că afară plouă, mă gândisem eu univa că aveam niște flori frumoase în curte să fac, dar astăzi o cam plouat toată ziua și nu mi-o permis. Și atunci am venit univa în balcon aici, vedeți, un locușor așa unde am eu mai retras așa, pentru liniștea mea. Și zic, hai să încerc să fac aici, nu știu cât o să iasă, că e mai așa ca pe vreme de ploaie, dar o să încercăm să mergem mai departe, cum să spunem, da. Și să nu uitați un lucru, înainte de a începe să continui despre chilie, întotdeauna în viață să ascultați de glasul conștiinței, că ea vă spune întotdeauna dacă faceți bine sau nu faceți bine. Nu încercați să mergeți după cum merge toată lumea. Măi, un s-or duce, mă duc și eu. Sau cumva că, să zicem așa, că dacă nu știu ce vedete fac, nu știu cum, trebuie să facem și noi la fel. Adică să nu fiți doar să urmați turma, atâta. Dumnezeu ne-a dat rațiune. Ne-a dat să gândim și numai atâta. Ne-a făcut să fim creativi, asemenea Lui, să îmbunătățim tot timpul, să trăim frumos, să ne bucurăm frumos, să încercăm să zburăm. Chiar îmi trimisese cineva azi o fotografie cu rânduniele așa și spunea cumva prima zi de zbor, cum îl învăța mama pe rânduniele să zboare. Și mă gândeam și eu atunci, de câte ori încercăm și noi să zburăm. Da. Și am văzut că și mie îmi place să zbor. Mereu, sunt omul care nu mi-a plăcut să mă țin după turmă, cum se spune, unde se duc toți să mă duc și eu. Nu. Mi-a plăcut să mă bucur de frumos, să încerc să trăiesc frumos. Și să încerc să zbor. Și întotdeauna. Oricât am încercat, iar am căzut, iar m-am ridicat, iar am căzut, iar m-am ridicat, dar nu renunț la luptă. Până o să ajung să învăț să zbor. Și mă rog la Dumnezeu, la Maica Domnului, ca atunci plecarea din lumea asta să fie la un moment în care sunt prin aer, când zbor. Că atunci e nădejdea mult mai mare. Da, dragii mei. Și acum să continuăm. După cum v-am spus despre chilie, au început să vie oameni închinători, dar nu aveam un loc unde să-i cazăm, să-i primim, să aibă și unde dormi. Și atunci ne-am gândit, după vreo 2 ani, după ce ne așezasem noi, că trebuie să facem un arhondaric. Aveam un loc chiar între casă și atelierul tâmplăriei, exact potrivit pentru așa ceva. Și bineînțeles, am cerut aprobare de la mănăstire, este o rânduială și aici, ca să faci o nouă construcție, trebuie să vii de la 3 mănăstiri, sunt 3 reprezentanți, care întotdeauna își dau acordul pentru orice construcție să face, chiar de pe alt teritoriu al mănăstirii. Cum ar fi la Sfântul Pavel, vine un reprezentant de la Mănăstirea Sfântul Pavel cu alții 2 din Atos. E ca o mică comisie pusă de la 3 mănăstiri care vin să vadă locul, să corespundă, cum se zice, și clădirea. Au venit așa, deci, de la mănăstirile care trebuiau, au văzut locul și-au dat acordul și, bineînțeles, m-a pus mănăstirea să fac proiect și urma să construim arhondaricul. La început părinții care eram eu, zice, mă, iară ne apucăm de construcție. Zic, știu că e greu, că că atâția ani am fost în construcție. Dar zic, Maica Domnului nu ne lasă. Zic, dacă vreți, puteți sta liniștiți, mă implic eu, cum se zice. Bineînțeles că s-au implicat și ei, că nu se putea lucrul ăsta, dar o rândui Maica Domnului atât de frumos. Nu exista, cum știți, în continuare, bani sau asta, dar începuse deja din cunoscuți să vină la noi, care deja a început să ne cunoască, alții ne știau dinainte și fiecare doreau să ajute într-un fel. Unul a spus, părinte, eu vin cu 2 oameni care să pricep la ceva anume.
Bineînțeles, la început am pus eu 3 băieți, să zic așa, pricepuți din România, care îi cunoșteam, au venit și era unul priceput în lemnărie, alții erau în zidării, în astea, erau meseriași. Și le-am spus, gata, trasați-mi locul, să iese exact calculat, le-am dat eu după proiect totul și i-am urmărit din scurt. N-am vrut să mai facă greșeli, că la casă s-au mai făcut pentru că au făcut unii muncitori cum au vrut ei. Ei, aici n-am mai vrut să repete lucrul ăsta și am spus clar, exact faceți ce vă dau eu. Și i-am pus să-mi traseze, să-mi așa frumos, după aia m-am dus, am măsurat eu, din colț în colț, totul, diagonalele, să iasă totul perfect. Nu era univa 2 cm, zic nu, mi-aduceți totul, zic, dacă o facem, să iasă cum trebuie. Și au făcut totul frumos. Am săpat temelia, am pregătit locul cum trebuie, am turnat și am început să zidim. Și imediat, când a fost vorba, am zidit până la un punct. Trebuia pinăuntru pentru calorifere. Cineva din țară care ținea mult la noi, părinte, vin imediat cu 2-3 meseriași care se pricep la așa ceva la montat. Au venit și au început să facă țevele, toate legăturile. Am ridicat parterul, după aceea am ridicat etajul. Că trebuia jos un loc, așa l-am făcut, bucătăria, că înainte n-aveam bucătăria acolo, aveam în cadrul casei univa, unde-i trapeza acum și tot mirosul, dacă mai ales făceai un pește ceva, se ducea în casă. Și atunci, zic, trebuie să o scoatem univa afară. Și atunci la parter am făcut bucătăria, alături o magazie a bucătăriei, iar în partea care îmi era un loc, la început mă gândeam să-l fac ca un garaj pentru mașină, dar după aia l-am făcut pangar, cu diferite obiecte bisericești, ați mai văzut în alte filmări, ca oamenii care vin să aibă ce lua, o icoană, o metanie, o carte, ceva. Și în felul ăsta construcția se ridica. Mi-amintesc când am ajuns la ultima placă sus, erau veniți chiar 4 persoane. Erau vreo 2 din Timișoara, vreo 2 din Republica Moldova, erau ei rudi, să zicem așa. Și părinte, ajutăm și noi, că nu suntem degeaba. Și la placa aceea, noi, părinți, am ieșit toți care eram, cu muncitorii care îi aveam, plus ei ăștia 4, și ne-am apucat de treabă, la betonieră, l-a făcut mortar, l-a turnat placa și am reușit, nici nu ne-a luat o zi ca să turnăm placa frumos. Și știu că unul din ei era chiar ziua lui de naștere. Și seara mi-a spus, zice, părinte, am petrecut cea mai frumoasă zi de naștere. Eu până acum, zice, cu prietenii făceam câte un chef, cu dureri de cap, cum se zice, când se încheia totul. Zice, niciodată n-am petrecut-o făcând o faptă bună. Acum m-am simțit și eu folositor. Am muncit o zi la roabă aici, ei, am simțit că am făcut ceva, mă simt împlinit, zice, cea mai frumoasă zi din nașterea mea. Și bineînțeles, am ridicat-o, am turnat placa, după aia acoperișul, ca să nu așa să intru în amănunte. Și bineînțeles, a venit chiar cineva, era un electrician bun, tot așa, a venit și părinte, eu mă ocup de partea electric, cum se spune. Au făcut toate instalația, deci cum v-am zis, permanent au adus Maica Domnului oameni, fiecare s-au oferit, părinte, eu fac asta, eu fac asta. Și în felul ăsta toate s-au făcut foarte ușor. Și bineînțeles, am ajuns din nou la acoperiș. Și după cum știți, că așa era și în proiect, au spus și mănăstirea, măi, acoperișul îl faci tot cu piatră. Dacă la casă, fiind un pic mai mare, care era cu biserica, acolo ne-a costat, după cum ați văzut data trecută, 25.000 de euro. Arhundarii cu un pic mai mic, deci însemna cam 20.000 de euro. Și bineînțeles, banii nu era. Noi am mers permanent pe cine au ajutat oamenii și am reușit să-l ridicăm. Și știu că mi-amintesc odată, venise un grup de oameni. Chiar deja se dormea în arhundarii, reușisem așa, deci înăuntru, te cu el, băgasem paturi, totul era, cum se zice așa, doar deasupra era carton asfaltat, încă nu reușisem să punem piatră. Și când au plecat, chiar m-am dus, era 4 din ei, am dus cu mașina la Sfântul Pavel, din Închinători. Și unul din ei era cunoscut, mai venise la noi, deci, și în alți ani.
Și zice, părinte, hai mai povestește-ne ceva, că știu că ai trecut multe pe aici, și minuni, și așa, și am început eu diferite lucruri să-i povestesc pe traseu, mergând cu ei până la Sfântul Pavel. Ei, când am ajuns la Sfântul Pavel, mă ia deoparte și spune, părinte, vreau să fac și eu ceva. Ce? Zice, am văzut că acoperișul la Arhondaric nu e acoperit și știu că trebuie să-l acoperi cu piatră. Zice, cam cât ar costa? Păi zic, măi, dacă o costat, cum am spus, 25.000 la casă, sigur o să coste cam 20.000 aici la Arhondaric. Zice, eu plătesc suma asta, ca să știi. Și poți să-i dai drumul la lucrare, cât de curând, cu prima ocazie, eu să trimit banii. Bineînțeles, i-am mulțumit în primul rând Maicii Domnului la om și o plecat. Chiar la scurt timp, la câteva zile, că între timp, cum decursese lucrurile în țară. Știți, domnul Becali fusese închis, se afla la Jilava atunci. Și după o perioadă, și-o dori foarte mult așa să ne mai întâlnească pe noi câțiva din Atos. Și ne-a trimis răspuns prin cineva, zice, uite, veniți un pic pe la mine la închisoare, că vreau foarte mult să vă întâlnesc. Ei, și ne-am dus vreo 10 atunci. Era câțiva stareți de chilii de aici, din Schitul Lacu, erau 2 părinți de la Podromul, primul era de la alte chilii din Atos, deci 10 ne-am dus. Și știu că ne-au rezervat la hotel, la Ramada, la fiecare cameră. Să avem fiecare câte o cameră unde să stăm. Mâncare asigurată tot așa acolo, ca să stăm acolo până reușim să primim aprobarea să ajungem la el. Ei, aprobarea a fost foarte greu. Am apelat pe la tot ce se putea, nu vroia să ni se permită să intrăm la închisoare, sub nicio formă. De câte am înțeles, chiar, nu știu, directorul închisorii, ceva, era o femeie acolo, care nu-l înghițea, cum să zicem, și nu vrea să ne aprobe sub nicio formă să ajungem la el. Reușisem, adică aveam și aprobarea chiar de la patriarh direct, am apelat pe la diferite, am ajuns, cum se spune, până la cabinetul președintelui și l-am rugat să ne primească, să discutăm un pic, adică așa, vreau să-i cerem direct aprobarea să ajungem la el. Bineînțeles, la timpul ăla era domnul Băsescu, nu a vrut să ne primească, a spus că nu are timp. Și 10 zile am stat la hotel, așteptând să ne dea voie. Bineînțeles, încercând să apelăm în toate felurile, până la direcția tuturor închisorilor, sub nicio formă nu vroia să ne dea voie să ajungem la el. De parcă era criminal în serie, cum se spune. Atât de greu era, nu ne permitea sub nicio voie. Până la urmă, având aprobarea de la Patriarhie direct și s-o găsit o cale, să zicem așa, să participăm duminică la liturghia de la Biserica Închisorii. Și în felul ăsta, pentru că participa și domnul Becali la liturghie, în felul ăsta am putut să-l întâlnim în biserică, nu în altă parte. Cu oficial nu ni s-o da voie să-l întâlnim. Și bineînțeles, când ne-am întâlnit în biserică, știu când au venit, când ne-am îmbrățișat, zice, darul lui Dumnezeu că am ajuns aici. Se referea la el cu ajuns în închisoare. Zice, am avut multe de învățat, trebuia să trec prin asta. Zice, darul lui Dumnezeu. Și el știu că se împărtășea în fiecare duminică și chiar el s-a ocupat, tăia prescurile, anafora, făcea și paracliserie acolo în altar, la bisericuța închisorii. Și așa s-a bucurat de mult. Și bineînțeles, cât am putut, am stat la liturghie, s-a mai permis un pic să mai stea cu noi acolo de vorbă în biserică și după aia atât au fost. Adică nu ne-au mai permis după aia să mai stăm în altă parte, nu. Dar ne-am bucurat și noi că am ajuns la el și s-a bucurat și el foarte mult. Știu că chiar atunci în biserică zice, mă, care aveți nevoie să vă mai ajut? Datorii, ceva? Și ar fi vrut să zic un părinte care mai avea nevoie. Și atunci am spus eu, nu avem nicio nevoie. Acum am venit să vă vedem, am venit din drag aici. Nu avem nicio datorie, toți suntem bine. Indiferent care era situația, nu? Zic, omul e închis acolo și noi mergem să-i cerem bani, adică era ceva care nu puteam accepta. Și ne-am bucurat mult că l-am văzut și, bineînțeles, după aia am plecat. Ei, de ce am făcut paranteza asta? În același drum m-am întâlnit și cu persoana care ne promisese că ne ajută cu acoperișul. Și chiar când ne-am întâlnit, știu că ne-am îmbrățișat și în momentul ăla mi-a strecurat un plic în buzunar și mi-a șoptit, părinte,
ai suficient pentru acoperiș. Erau 20.000 de euro. Și așa o rândui Maica Domnului să ajungem să acoperim și Arhondaric. Deci ați văzut, exact ca și la casă, sub altfel, aici în altfel, dar Maica Domnului s-a îngrijit de toate. Ce au zis? Măi, aveți căsuța, aveți chiliile, trebuie să faceți și pentru închinători ceva. Și ne-au ajutat și am făcut, mai ales bucătăria era nevoie. Cei care vin aici știu frumos, etajul este pentru închinători, putem primi maximul până la 16 oameni în Arhondaric. Atâtea paturi avem. Și în felul ăsta, adică am ajuns, cum să zicem așa, să avem tot ce trebuie. Bineînțeles că am mai făcut noi pe lângă casă, diferite, mai trebuit o cămăruță pentru generator, o mai trebuit ceva, cum avem panouri solare pentru iluminat, o cămăruță pentru baterii, asta pe parcurs tot am făcut, cum se zice, în fiecare an câte un pic. Dar asta s-a făcut ușor, așa, mai pe neobservate. Chiar și anul ăsta ne mai fugise un pic drumul aici la intrare, o trebuie să mai betonăm, să întărim un pic acolo, adică astea sunt lucruri pe fiecare an câte ceva necesare pentru casa omului. Dar, în general, lucrurile mari s-au făcut cu ajutorul Maicii Domnului. O să mă opresc aici și o să mai continuăm câteva amănunte în viitor, așa, ca să vedeți cum decurg lucrurile aici, cum merge viața aici la noi. Deci să aveți mare încredere în Maica Domnului. Și să nu uitați un lucru foarte însemnat care spune la Sfânta Scriptură: căutați mai întâi împărăția cerurilor și toate celelalte se vor adăuga vouă. În prim plan să fie întotdeauna Dumnezeu. Că Dumnezeu știe de ce avem nevoie. Adică să nu-L dăm deoparte, să ne batem noi cu capul să rezolvăm. Că atunci o să avem numai probleme. Pentru că noi suntem limitați. Nu avem noi atunci știința aceea, puterea ca să facem noi. Fără ajutorul lui Dumnezeu sau fără Dumnezeu, suntem animale raționale. Cred că Țuțea spunea lucrul ăsta. Animale raționale. Atâta suntem fără Dumnezeu. Să știți, nimic nu se poate fără Dumnezeu. Da, dragii mei, hai să ne ajute Maica Domnului și să ne aibă în pază. Doamne ajută!